Dragi prieteni, cunoașteți această plantă? Primula veris, așa cum este ea denumită științific? Sau ciuboțica cucului, cum este denumită tradițional? Sunt sigur că unii dintre dumneavoastră o cunoașteți, dar pentru cei care nu o cunoașteți, trebuie să știți că despre această plantă toți terapeuții, toți cercetătorii, toți botaniștii și toate cărțile spun că este planta cu cel mai puternic efect terapeutic în tratarea tuturor afecțiunilor aparatului respirator. Doar o ceașcă de infuzie din această plantă va ameliora vizibil simptomele oricărei boli ale sistemului dumneavoastră respirator. Trebuie să știți că ea este folosită cu succes în tratarea bronșitelor, în tratarea tusei cronice, în tratarea inflamației plămânilor, are rol antiinflamator și este folosită cu un real succes atunci când aveți stări gripale. Are proprietăți prin care forțează organismul să transpire, ceea ce poate ameliora stările febrile. Particularitățile ei este că acționează la nivelul celulelor plămânilor dumneavoastră, forțând astfel aceste organe să dezvolte o imunitate și o protecție suplimentară împotriva diferiților viruși care atacă mai ales în sezonul rece. Cum recunoașteți această plantă? Ei bine, este foarte simplu. Trebuie să știți că această plantă prezintă în general în partea superioară a tulpinei o inflorescență. De fapt și de drept este un buchetar de inflorescențe de culoare galbenă, exact cum le observați pe acestea de aici. Trebuie să știți că aceste plante le puteți găsi începând cu luna martie și sezonul lor ține până undeva spre sfârșitul lunii mai. Ele pot fi găsite în general în livezi, la marginea pădurii sau pe diferite pajiști puțin mai sălbatice. Particularitatea lor este că ele nu vor crește niciodată individual, ci le vom găsi la oaltă cu mulți alți membri din familia lor. De identificat este foarte ușor, deoarece această plantă nu poate fi confundată cu nicio altă plantă, datorită unor particularități cum ar fi tulpina foarte lungă, ce se termină cu un buchetar de inflorescențe exact ca acestea din imagine, de culoare galbenă sub formă de clopoței și cu o tulpină foarte lungă, așa cum am spus și mai devreme. Toate părțile acestei plante pot fi folosite în scop terapeutic. Unii cercetători afirmă despre această plantă că partea cu concentrația cea mai mare de substanțe active se găsește chiar în rădăcina ei. Și tot ceea ce ar trebui dumneavoastră să faceți pentru a beneficia de particularitățile extraordinare ale acestei plante ar fi să o dezgropați, să scoateți rădăcina la lumină, să o curățați foarte bine de pământ, și să o tăiați exact de la punctul de inserție cu tulpina. Iar ceea ce rezultă această rădăcină, să o spălați foarte bine, să o puneți la uscat și să folosiți câte una individual la 200 de ml de apă clocotită. Totodată, această plantă era cunoscută în medicina tradițională ca o plantă cu un puternic efect cicatrizant.
din ea, preparându-se diferite tincturi care se aplicau pe anumite porțiuni ale corpului care erau rănite, ajutând astfel organismul să cicatrizeze mai bine acele plăci deschise pe care le avea. Dar asta nu este tot. Trebuie să știți că în afară de proprietățile uimitoare pe care le are această plantă în tratarea diferitelor afecțiuni ale sistemului dumneavoastră respirator, această plantă poate fi utilizată cu succes și în tratarea cefaleelor sau a inflamațiilor acute pe care le-ați putea avea dumneavoastră în organism. Și tot ceea ce trebuie să faceți pentru a beneficia de efectele uimitoare ale acestei plante este să luați o cană de 200 de ml în care puneți 4 inflorescențe din această plantă, fie ele uscate sau fie ele în stare crudă, și peste care adăugați apă clocotită. După aceea, acoperiți și lăsați timp de 2 minute. După ce au trecut 2 minute de când am lăsat plantele la infuzat, nu vă rămâne decât să strecurați sau să extrageți aceste plante din infuzia respectivă și puteți servi la temperatura camerei sau în stare fierbinte, îndulcit sau neîndulcit, până la 3 căni pe zi, atunci când dumneavoastră prezentați stări febrile sau stări gripale. Eu prefer să-l servesc îndulcit. Pentru a îndulci folosesc un alt remediu natural pe care îl utilizez cu plăcere, și anume o linguriță dintr-un sirop de păpădie făcut cu miere. Această infuzie poate fi folosită și pentru ameliorarea unor simptome, dar totodată poate fi folosită și preventiv. Vă sfătuiesc să o culegeți, să o uscați și să o aveți aproape de dumneavoastră tot timpul anului, pentru că vă va fi de un real folos. Și nu uitați, dacă doriți să sprijiniți munca mea, abonați-vă la canalul TB Tips, apăsând pe acel buton de abonare, activați și acest clopoțel și chiar dacă pentru dumneavoastră este gratuit, pentru mine înseamnă enorm. Și în plus de asta, vă rămân profund îndatorat. Vă mulțumesc!